Bună și bine ai venit pe canalul meu de YouTube Povestiri din Realitate. Astăzi vom vorbi despre ce să faci în situațiile în care dorințele nu ți se împlinesc. Sunt sigură că ai avut și tu visuri și dorințe la care ai lucrat ca să le împlinești, dar unele dintre ele pur și simplu nu au ieșit când ai vrut tu. După plânsul de rigoare și inventarul cu ce am greșit de nu a mers, te-ai consolat cu ideea că nu a fost să fie și eu la fel, până când într-o vacanță în Turcia, o întâmplare a adus schimbarea. Am cerut să cumpăr bilet la un spectacol și am primit un bilet de transport, dar asta aveam să aflu abia pe drum. Haide să afli experiența mea și cum te poate ajuta în situațiile când ai făcut tot ce se putea, dar nu îți poți atinge obiectivul. Fethiye, Turcia. Seara ieșeam la plimbare pe faleză. În una din serii am ajuns în fața unei agenții de turism. În fața ei, în spatele unui pupitru pe care erau lipite afișe cu oferte de excursii și călătorii, se afla un om. Striga oferte de bilete pentru diverse excursii în zonă. 25 de euro, 30 de euro. Ca la turci. În fața lui era un sandwich din acela cu poze. Pe una dintre ele erau niște delfini cu oameni în apă și era scris Parcul Delfinilor Marmaris. Cum în catalogul excursiilor pe care l-am verificat nu era nicio ofertă, l-am întrebat pe domnul strigător dacă are bilete pentru Parcul Delfinilor în Marmaris. Da, avem, m-a asigurat. Eu am fost mirată că pentru un asemenea loc încă sunt locuri disponibile, dar mi-am zis că poate nu mulți oameni sunt disponibili să parcurgă 250 de kilometri în aceeași zi, pentru că distanța dintre Fethiye, localitatea în care eu stăteam, și locul în care era Parcul Delfinilor Marmaris era de 125 de kilometri. Am cumpărat bilet și am făcut ce mi s-a spus. A doua zi dimineață, la ora 8, trebuia să fiu în fața hotelului ca să vină mașina să mă ia. Nerăbdătoare am ieșit în față ceva mai devreme. Neliniștea și entuziasmul erau atât de mari, încât nu mi s-a părut nimic nepotrivit când, întinzând biletul pe care îl cumpărasem șoferului, el a început să-mi spună ceva Marmaris. Tot repeta Marmaris, Marmaris. Vorbea în turcă, eu turcă nu știu, el engleză nu știa. A pus capăt neînțelegerii dând un telefon la agenție și s-au lămurit lucrurile. M-a lăsat să intru în mașină. M-a lăsat la destinație, la 30 de metri aproape de intrarea în Parcul Delfinilor. Mi-a spus că urma să vină să mă ia la ora 4 după amiaza în același loc. Cum am coborât din mașină, am putut să văd intrarea parcului. Mergând către intrare, am trecut pe lângă afișe publicitare foarte mari pe care erau delfini cu oameni și simțeam cum pur și simplu inima mea ia la galop. Locul era amenajat chiar în Marea Mediterană, iar intrarea, recepția și casa de bilete erau pe un ponton. Erau două fete. Sigură, pe mine m-am dus la ele și am cerut un bilet. Aveți programare? M-a întrebat una dintre ele. Nu am, dar fac acum, am spus dezvoltă. Fata verifică ceva în calculator și apoi mă anunță. Primul loc disponibil este peste 5 zile. Poftim, peste 5 zile? M-am arătat așa contrariată ca și când săraca fată era de vină. Dar eu vin din Fethiye și eu nu stau în Marmaris, eu vin din Fethiye și astăzi mă întorc, deci n-am cum să vin peste 5 zile din nou, deci nu se poate. Știți, îmi este imposibil, nu am cu ce să vă ajut. Ședințele de not cu delfinii au fost introduse suplimentar în program și sunt doar 4 pe zi, pentru că nu vrem să obosim delfinii. De fapt, Parcul Delfinilor era un centru de recuperare pentru copii cu afecțiuni speciale, iar notul cu delfinii fusese introdus ca și program turistic suplimentar. Fata mi-a spus că singurul lucru pe care îl poate face pentru mine este să mă treacă pe o listă de așteptare. Am privit-o, cred că dezamăgirea se citea pe fața mea, rămăsesem pironită locului și mă uitam la ea, nevrând să accept că asta este realitatea. Între timp, în spatele fetelor a apărut un bărbat. I-au povestit de mine, cred că arătam ca un copil la care nu venise Moș Crăciun. Bărbatul a venit la mine și mi-a explicat înțelegător că nu are cum să mă ajut, totul este ocupat, nu pot suplimenta numărul de activități. Aflând de unde vin, bărbatul m-a întrebat de la ce agenție am luat biletul. I-am arătat biletul și mi-a spus nu se poate, e imposibil. Eu îl cunosc pe patron, sunt prieten cu el de ani de zile și îl știu un om serios. Când te duci înapoi diseară, neapărat trebuie să stai de vorbă cu el și să-ți dea banii pe bilet, pentru că asta este o înșelătorie. De ani de zile, firma lui nu mai vinde bilete pentru programele turistice cu delfini. Cu siguranță el nu știa de ceea ce făcuse omul care vindea bilete. Da, eu auzeam ce spune el, numai că pentru mine problema cea mai importantă, visul de a
fi în apă cu un delfin nu se putea împlini și asta era cel mai important pentru mine. După cele câteva cuvinte schimbate cu bărbatul, el a plecat și eu am rămas pironită pe ponton. Văzând dezamăgirea mea, omul a vrut să mă ajute. Uite, eu nu îți pot promite nimic, dar îți propun să stai aici, să aștepți. Poate cineva din cei care au făcut rezervările nu vor veni și atunci poți să intri în locul unei persoane. El și tatălui conduceau parcul de 5 ani, dar mi-a explicat că regulile sunt foarte clare, nu poate sări peste programări. Mi-a întins un scaun de plastic din acela mic, rotund, cu 3 picioare. Uite, stai pe el cât o să aștepți aici în soare. Am așteptat plină de speranță sub soarele care mă topea. Turiștii au început să vină la 11:45. Primul program avea să înceapă la ora 12. I-am privit pe turiști care se pierdeau în spatele unei uși verzi de plastic. Le-am privit pe fete cum bifau și mi-am dat seama din gesturile lor că veniseră toți turiștii. Înțelegând că n-am ce să fac, am luat scaunul, l-am înapoiat fetelor și am dat să plec. Probabil impresionat de fața mea, bărbatul m-a strigat: Maria, pot să fac totuși ceva pentru tine? Vrei să mergi înăuntru, măcar să vezi delfinii dacă nu poți înota cu ei? Da, sigur că da! Cum să nu? Măcar să-i văd! Am strigat entuziasmat. Am intrat însoțită de bărbat și m-a condus în locul în care 2 delfini erau hrăniți de instructor. Am rămas și am privit. În jurul meu auzeam fremătul adulților și chițăitul copiilor. Puteam să simt fericirea și nerăbdarea lor de a intra în apă. La un moment dat am simțit o mână pe umăr. Mi-am dat seama că a venit timpul să plec. Am vorbit cu tata. Mi-a zis că dacă vrei, poți să intri și tu în apă cu delfinii, dar nu singură. Din cei care s-au programat astăzi, 2 sunt femei, iar pachetul maxim este de 4 persoane. E ok pentru tine? Știți cum pleacă o rachetă de pe loc? Așa am simțit eu. Tremuram la propriu de emoții, așteptând să-mi vină rândul. În apă am fost toată o emoție. Când a venit delfinul lângă mine, ochii mi s-au umplut de lacrimi. De pe margine, instructoarea a început să ne dea comenzi atât mie cât și delfinului. Cele către mine a trebuit să le repete de câteva ori, pentru că eram țintuită locului ca și când de picioare aveam prinsă o ancoră. Când pielea fină și catifelată a delfinului mi-a atins fața, atunci am putut să mă mișc. Am înotat puțin împreună, aproape că ne-am îmbrățișat, am dansat, l-am luat în brațe atât cât puteam. Între mișcări, când ne opream, mă uitam la el și nu-mi venea să cred că e adevărat ce trăiesc. După ce am ieșit din apă, m-am dus la bărbatul care m-a ajutat și i-am mulțumit plângând. M-a asigurat că nu am pentru ce. Mi-a spus că îi place să facă bucurii și îi părea atât de rău pentru ce mi se întâmplase. Această întâmplare nu a fost prima din viața mea când mi-am dorit ceva în pofida unei realități potrivnice. Și acum, ca și altădată, când lucrurile păreau imposibil de realizat, am rămas prinsă într-o inerție în realitatea pe care mi-o dorisem. Chiar și așa, speram la o schimbare. Până la urmă, după o rețetă proprie a universului, lucrurile s-au așezat și eu am obținut ce am vrut. Iar când vă spun asta, nu includ lucrurile materiale. Povestea cu delfinii din viața mea este un simplu exemplu de imposibil care devine realitate. Ce poți să faci tu când simți că ai luptat degeaba și dorințele nu ți se mai pot împlini? Amintește-ți experiența mea cu delfinii. Gândește-te la scaunul acela mic, roșu, cu 3 picioare, pe care am stat în căldură sub un soare care mă topea. Din personaj activ, devină un simplu observator în viața ta. Unii munți nu se mișcă atunci când vrem noi, dar fi sigură că efortul pe care l-ai depus, tăria cu care ți-ai dorit, lucrează împreună și rezultatul va apare. Vei obține ce ai vrut, dorința ți se va împlini. Fac această serie de filmulețe pentru că multă lume m-a întrebat cum reușesc să fac ba una, ba alta. Dacă au venit atâtea întrebări, m-am gândit că e nevoie de așa ceva în online-ul românesc. Sfaturi practice de dezvoltare personală pornind din experiența proprie. De teorii și formule, cum să-ți împlinești visul sau să fii fericit în 3 pași, oamenii s-au săturat. Vor ceva real, concret și autentic. Nu uita să dai like, să distribui și să te abonezi la canalul meu de YouTube. Așa mă vei ajuta și pe mine și acest film să ajungă la cei care au nevoie de el.